Pare ok. Bun, deci avem sunet, avem video, apă ai, spirit. Te-ai dat cu spirit, să mă dau și eu cu spirit. Sunt vindecat, gata. Am rupt eticheta să nu se vadă brandul, că nu vreau să fac reclamă la spirit. Și în caz că e ceva, e nasol pentru ei. Da, normal. Încă o dată mai verific. Așa. Bun, mersi că ai venit iar. Mersi că m-ai chemat iar. Ești al doilea invitat care vine a doua oară. Ok, cine e primul? Trebuie să știu. Primul, Valentin Bunea. Nutriție, Da. sănătate. Tu cum ești cu... Cu nutriția și cu sănătatea? și cu sănătate. Nu la fel de bine ca Valentin. Un pic. Când umbli prin lume. Cred, de când umblu prin lume, da. Bine, mă rog, eu anul trecut am avut o aventură mare pe zona asta, că am în Seul și am avut o operație pe creier acolo, așa subită. Chiar săptămâna trecută sunt încă vână de la substanța de contrast, mi-am făcut remeneu de check-up, nu știu încă rezultatele, dar sunt încă aici, deci prea rău nu poate să fie. Stai să nu pun asta, da, pune pe silent. E pe silent doar să mă ridic o secundă, cred, să-l arunc acolo sau unde să-l pun? Unde vrei tu, pune-l jos pe cover. Îl pun pe airplane și rezolvăm așa. Gata, că tu să bâzie. Dar stai că ai trecut foarte ușor peste operații pe creier. Da, de operații pe creier, după aia am văzut un film. Da, a fost sincer out of nowhere, adică era plină pandemie, la final de mai s-a întâmplat, fix ultimele zile din mai, locuiam în Seul, tot cu același business pe care am vorbit și data trecută, mergea totul bine, mă obișnuisem cu Seul, frumos oraș. Mâncare, știu că puneai poze cu mâncare și tot îți dădeam love la story-uri. Mâncarea în Seul este cea mai bună mâncare pe care am mâncat-o în viața mea. Deci, întotdeauna zic că mamă, în New York ai bucătărie diversă și așa e, că poți să încerci multe chestii, dar nu se compară. Steak-urile sunt mai bune, recunosc, dar în general mâncarea în Seul mi-a spart orice standard. De atunci este... Am îndrăgostit de ramenul și ăla în stil japonez și ăla în stil chinezesc, că sunt ramenuri diferite, am învățat și eu, iar coreenii sunt la mijloc, știi, că ei mereu au fost turtiți așa între japonezi și chinezi și cred că și-au și luat-o pentru că au fost la mijloc, dar au și câștigat pe parte culinară. Și s-a întâmplat așa, out of nowhere, m-a luat o durere de cap, am zis că e o durere de cap oarecare, am ignorat-o o zi. A doua zi a fost de 3-4 ori mai nasol. Am zis, ok, hai să mă duc până la farmacie să-mi iau ceva. Mi-am luat niște pastile oarecare. Următoarea zi, asta prima oară m-am luat miercuri. Vineri, de-abia puteam să merg de durere. Și eu de obicei n-am probleme de genul ăsta. Adică eu știu că atunci când mă doare pe mine e nașpa, că n-am, nu știu, bunul simț al durerii. Și am zis, ok, dacă mă doare atât de rău, e probabil ceva nasol. M-am dus la o clinică. Mi-au făcut un RMN acolo, foarte funny că de-abia vorbesc engleză și nu poate să-ți dea diagnosticul, nu știam să citesc diagnosticul medical din poze, totul scria în coreeană, știu să citesc așa cât să comandele de pe un meniu, dar nu cât să citesc un diagnostic medical. Și era un doctor care s-a uitat un pic pe acolo, a început să vorbească în coreeană, vezi că nu comprende, și spune, ok, tumor. Eu am făcut cât o broască și zic, ok, what kind? Încercam să înțeleg un pic ce se întâmplă. No, tumor, hospital. Și mă scoate din clinică, mă pune într-un taxi, îi zice ăluia unde să mă ducă și ăla mă duce la spital. Și eu mă dau jos în fața spitalului, că era o clinică privată. Da, era o clinică privată care făcea doar testul de RMN. Mă dau jos în fața unui spital mare, unul cel mai mare din Seul, cu diagnosticul în coreeană și un CD de la RMN în mână, într-un plic așa mare și mă uitam la clădire și zic, what now? Am intrat, din fericire eram în spital destul de internațional, avea un întreg departament care ajutau rătăciți ca mine să se descurce acolo. Eu eram în niște dureri groaznice la momentul respectiv, adică încercam să ajung măcar să-mi dea o pastilă ceva de durere înainte de orice ca să pot să managesc situația. Și m-am plimbat pe acolo, într-un final mi-au făcut înregistrarea și am stat la coadă și m-am dus la un neurolog, un neurochirurg de fapt. Dura vreo oră până am intrat acolo, eram cheaun de durere pur și simplu și intru nu știu niciodată că intru în cabinetul doctorului și mă învățasem după aproape un an la momentul respectiv de Coreea să-mi simplific engleza
ca să mă înțeleg. Chiar vedeam că am colegi care stăteau în New York la momentul respectiv și engleza lor se îmbunătățea și a mea devenea de boaltă, știi? Și intru în cabinetul doctorului și îi spun more or less echivalentul a me brain hurt, no like. Și îmi răspunde într-o engleză britanică perfectă. What seems to be the problem? How can I help? Mă povestește râsul printre durere. Tipul era școlit în Anglia, vorbea engleză mai bine decât mine și îmi spune la momentul respectiv că am o tumoare benignă din fericire care, dintr-un motiv sau altul, a început să secrete un lichid acolo și crea foarte multă presiune în cap. Și a încercat să mă trateze cu niște pastile câteva zile ca să evite operația. Ai rămas acolo internat? Nu, m-au trimis acasă și a fost destul de nasol că m-au trimis acasă și când am zis eu hai să rămân, pentru că eram niște dureri foarte nasoale. Ei m-au programat pentru săptămâna viitoare, vineri. Deci, localizate sau tot capul? Localizat fix la tâmpla dreaptă. Și mi-au zis hai să încercăm fără o operație, îți dăm niște pastile, dacă nu-ți revii după astea va trebui să te operăm. Eu zic că nu eram încântat de ideea să mă operez, când mi-au zis că s-ar putea fără operație, am acceptat imediat. Și mi-au dat pastilele astea și mi-au zis să revin peste o săptămână. Doar că eu peste weekend am chemat pe cineva să aibă grijă de mine că nu mă simțeam deloc în largul meu. Peste weekend am zăcut ca un zombie, n-am făcut absolut nimic. În dureri constante, n-am avut niciun efect pastilele. Și luni m-am întors. Literalmente mi s-a făcut rău în sala de așteptare. M-am dus ca în filme să vomit într-un coș de gunoi acolo. Ăștia erau speriați toți, plină pandemie, un alb care vine într-un spital. Asta când era, în ce lună? Iunie. Era la începutul iunie 2020. Și exact cum în state a fost povestea cu toată lumea discrimina asiaticii, că avea impresia că i-au adus COVID-ul, viceversa era invers, pentru că spunea ok, o fi din China virusul, dar străinii și mai ales albii care nu țin cont de nimic sunt aia care îl răspândesc. Chiar dacă, uite, noi coreenii purtăm mască, suntem mult mai respectoși față de sănătatea altuia, etc. Eu oricum s-a destul de bine la început. Adică... Lungă poveste și acolo. Da, au testat foarte puțin. Adică, okay. Da, la început au stat nasol, după aia au început să stea mai bine pentru că ei testau 3.000 de oameni pe zi. Adică la populație de 50 de milioane. Testează mai mult România decât ei și comparația se făcea mereu cu Statele Unite, unde realitatea, deși e neplăcut cine a spus-o și cine a avut dreptate, dar realitatea e că Statele Unite chiar testau foarte mult. Testau 1 milion și ceva de oameni pe zi. Puține state testau atât de mult. Da, și s-au speriat că n-au văzut albul care vomită în coșul de gunoi al spitalului. M-au luat repede pe sus, m-au pus pe niște perfuzii, am redevenit și eu om și eram la urgențe. A venit doctorul care avusese grijă de mine cu o zi înainte și a zis că bine că am venit, că riscul era cumva să mi se facă rău să pic pe acasă și să nu mai ridic, eventual. Ar fi durat o zi, două, dar cam mai ar fi fost. Și m-a operat 2 zile mai târziu. A durat o zi pentru că nu aveau nimic liber din cauza COVID-ului, delay-uri și capacitate redusă, dar m-a operat practic miercuri dimineața. După aia a fost ok. S-a vreo săptămână internat pentru că tumoarea asta era pe hipofiză, care are foarte mult efect, controlează hormonii foarte mult și după ce te operează trebuie să aibă grijă să nu ai dereglări foarte mari. Și m-au ținut pe 1000 de pastile, 1000 de injecții și așa mai departe să mă facă pH-ul, ca să zic așa. Știi că ai avut noroc că ai fost acolo, dacă era să se întâmple în țară? În țară nu știu, dar mă gândeam cu câteva luni înainte eram în vacanță în Mexic. Mă gândeam cum ar fi fost, mai ales că a durat de vineri până miercuri. Dacă s-ar fi întâmplat în Mexic, nu vreau să știu cu ce încercau ea să mă trateze. Așa că da, pe de o parte am avut noroc foarte mult că am fost acolo. Pe de altă parte a fost și ciudat că eram singur într-o țară străină unde nu vorbeam limba și lucrurile s-au așezat, adică putea să fie mult mai nasol. Dacă eram, poate nu în Seul, poate eram în China sau în Japonia sau... M-am avut și noroc pentru că chiar cu câteva luni înainte mă angajasem pe firma noastră din Seul și am avut asigurare și pe lângă faptul că m-a scutit de niște cheltuieli, nu totale, dar m-a scutit de vreo 70% din cât a costat, m-au tratat mult mai bine pentru că aveam asigurare sau s-au purtat cu mine mult mai bine de fapt pentru că aveam asigurare. Și știi asta? Mi-au spus inclusiv ei că îi prioritizează pe cei care au asigurare. Pentru că exact că sistemul medical în Coreea e ca în America, e privat. E un business și exact ca la asigurări, factorul de risc.
iei pe cineva care nu are asigurare, riscul e mereu că nu o să aibă bani să-ți plătească. Dacă are asigurare, măcar te ceri cu asiguratorul și one way or another îți recuperezi banii. Ăsta e motivul pentru care nu prea îi tratează pe cei care n-au bani și mai ales cei care n-au bani și arată de parcă n-ar avea bani. Pentru că orice manager de spital spune ok, risc mărit, îl operezi pe ăsta, el dacă are $500 în cont, ok, pot după aia să trec prin procese, să iau casa, trebuie să-i vând casa. Ca business e o problemă foarte mare. E discutabil cât de uman și cât de etic e, dar cam asta e atitudinea acolo, știi? Îi tratez pe cei care au asigurare că acolo discut direct cu o entitate juridică și pot să-mi recuperez banii, sau pe cei care poate n-au asigurare, dar pare că au foarte mulți bani pentru că pot să plătească cash și să încheia discuția. Da. Eu eram în categoria celor care aveau asigurare, că altfel eram un tip alb oarecare și nu mă îmbrac neapărat la costum, deci era și chestia asta, contează enorm look and feel-ul în Coreea. Da. Inclusiv la business, în business am remarcat chestia asta, că au început să meargă lucrurile foarte diferite pentru noi, de când am angajat un tip mai în vârstă. Un om în costum, pretty much, da. Pentru că eu sunt și destul de dezvolt, arăt și tânăr, încă mai sunt un pic, mă și îmbrac relaxat și păream așa un push de pe stradă pentru ei. Nu conta ce business know-how aveam, că unii au și spus de câteva ori, băi, e foarte cool ce faceți, dar e weird pentru noi să lucrăm cu cineva like this. Și eram, ok, bine, da, pot să înțeleg, asta e. Foarte diferit în state prin comparație, adică statele au total altă atitudine. Da, pălăvrece, scuze. Că ai fost și în state, ai fost după, nu? Da, deci am stat în Seul vreun an, aproape un an jumate, am întors în România câteva luni și din februarie anul ăsta în state, în New York. Dar business-ul acum aveți sedii și în Coreea și în state, nu? În Coreea mai avem niște parteneri, da, majoritatea... Omul în costum. În costum, că de-aia merge un pic mai bine. Eu nu reușeam, nu puteam să port costumul, n-a fost să fie. În state, în România și în Dubai avem acum, cea mai mare prezență locală, chit că lucrăm cu clienți peste tot. Tare. Da, acum am început cu povestea cu operația și... Da, am intrat în pâine. Mă întreb așa cum te-ai simțit tu acolo. Nu cred că e prea plăcut, adică ce gânduri aveai? Ești departe de casă, fără cunoscuți lângă tine? A fost foarte... Noi am vorbit, nu mai țin minte, noi am vorbit înainte sau după? Cred că după, că m-am întors după. Sau? Nu, înainte. Nu, înainte înseamnă. Da, că după... Știu că după îți dădeam eu like-uri la story-uri cu mâncare și corect, ziceam că să mai postez. Și după aia am văzut pe Facebook că ai postat ceva, dar nu știam detalii. Da, așa e, noi am vorbit înainte. A fost, cum să spun, pe de-o parte, la momentul respectiv a fost foarte mult pe crisis management, adică știu că vorbeam și cu părinții mei atunci care, evident, s-au speriat, le-am zis cu puțin timp înainte că urmează să intru în operație, n-aveau ce să facă și dacă veneau, trebuiau să stea 2 săptămâni în carantină, că era perioada în care, no matter what, dacă veneai în Coreea, dacă nu erai președintele unei țări, stăteai 2 săptămâni în carantină. Așa că și dacă m-aș fi chemat prieteni, părinți, rude să mă ajute, stăteau 2 săptămâni, eu în 2 săptămâni problema se rezolvase, adică eram acasă, slăbit și obosit, dar acasă și bine. Așa că a fost foarte mult pe crisis management, pe ideea de, ok, trebuie să o rezolv, că nu are cine să vină să mă ajute, știi? Ok, extern, dacă am nevoie de... Am avut și noroc foarte mult cu doctorul respectiv, care chiar am vorbit cu el săptămâna trecută, pentru că a fost extraordinar de uman. Adică coreenii sunt între ei poate destul de umani, dar sunt un pic xenofobici când vine vorba de străini. Așa că m-am îngrijorat un pic de cum o să mă trateze, nevorbind limba, neînțelegând cultura, dar doctorul respectiv a avut super multă grijă de mine, dincolo de partea medicală, partea umană și de bedside manners. Venea în fiecare zi să verifice împreună cu niște studenți, așa, uite, maimuța albă, cum stă în pat și bolește, știi? Dar venea în fiecare zi, mă întreba cum sunt așa puțini europeni pe acolo? Foarte puțin. Da? Da. Păi erau zile în care nu vedeam niciun non-corean sau non-asiatic, ca să fiu fair, pe stradă. Depinde și în ce zone mergi. Există un cartier de expați, unde chiar vezi etnii diferite,
dar în majoritatea, e ca în România. Câți non-Caucasians vezi pe stradă în România? În Foarte București? puțin, bine, dar acolo e un hub de tehnologie, foarte multe companii super mari. Ba da, dar locale. Că toate companiile, toți cebolii, cum îi numesc ei, Samsung, Hyundai, Cebolii? LG, ceboli, da, sunt niște corporații locale care au devenit internaționale. Dar sunt business-uri de familie. Samsung e business de familie, în continuare. Rolul de CEO e din tată în fiu. Și acum se spune Ei că au o să avut un renunțe. scandal de corupție la Samsung a fost? Au avut, constant au scandaluri de corupție și a fost un scandal cu, au avut o președinte femeie înainte de președintele care e acum și a fost un scandal de corupție între ea și niște oameni de la Samsung. Plus o chestie absolut șocantă, fix în Gangnam, care e un cartier, opa, Gangnam Style. Apropo, trebuie să spun asta, o spun tuturor, fiecare ocazie în care pot să spun chestia asta, dar mi se pare fascinant. Știi cum se traduce opa, Gangnam Style? Am aflat și eu, este echivalentul, dacă ar fi să-l adaptez, hâți Johnule de Dorobanți. Cam asta înseamnă opa Gangnam Deci Style. e fiță. Da, este hâți Johnule de Dorobanți. Opa e un fel de Johnule, dar e mai degrabă un fel de daddy când spun fetele către el. Și Gangnam e un cartier foarte fițos. Un Dorobanți, primăverii, I don't know, nu vreau să insult pe nimeni. Un cartier fițos. Da, și fix acolo în piață era un turn din ăsta de supraveghere oarecare de rețelistică, unde un fost angajat Samsung își făcuse un cuib, era înalt, era la 20 de metri înălțime, etajul 4-5, ceva de genul ăsta, nu știu cum ajunsese acolo sus, și era un protest, el nu se mai dădea jos din acel turn și a stat acolo, e și un articol în New York Times, cred, a stat acolo un an și jumătate, un an și 8 luni, ceva de genul ăsta. Păi și ce mânca? Îi aducea nevasta mâncare, îi cobora nevoile, ca să spun așa, că era cam greu să te știi, cu boltă în trafic. Dar a stat acolo un an și 8 luni și era un spațiu de 1 metru Dar pătrat. și protestul era împotriva... Împotriva Samsung, că susținea că bine, era ISF situația dacă o citești, susține că el a vrut să facă un labor union, ceea ce e total, un sindicat, ceea ce e total anti pe reguli coreene. Și că pentru că el a vrut să fie liderul acestui sindicat și a venit cu inițiativa, Samsung l-a pedepsit și l-a trimis undeva în Siberia, că nu puteau să-l concedieze, că ar fi fost mult prea evident că îl sancționează pentru sindicalizare. L-a trimis undeva în Siberia, unde el susține că ar fi încercat să-l omoare niște colegi de-a lui. E crime story, povestea, minunată. Și nu mai știu exact detaliile, dar la un moment dat s-a întors în Coreea și a decis să facă acest protest. Și am trecut de mai multe ori pe acolo. Poliția punea saltele la bază, pentru că de fiecare când încercau să-l dea jos, amenința că o să sară și nu putea nimeni să fie responsabil pentru faptul că s-a sinucis. Era așa o poveste ca într-un film, știi, cu tipul ăla care a stat și a avut un stand-up cu tot statul corean, un an și 8 luni. Și a câștigat și că până la urmă, că Samsung a acceptat să facă o formă de sindicat. Deci e fascinant. Un an și 8 luni. Cum e vremea pe acolo? În acel turn. Probabil că bate vântul mai tare. Da, da. E ca la noi. Mai multă umezeală și umiditate. Mai multă umiditate, ceea ce iarna e foarte frig și vara este foarte cald. Deci am realizat, am stat și vreo 3-4 luni în Dubai și am realizat cu ocazia asta îmi place mult mai mult vremea secetoasă decât vremea cu umiditate mare. Nu e pentru mine. Deci stăteam pe stradă și curgeau apele pe mine, pur și simplu. Asta în Asia. În Asia, da, da. Și în New York acum, unde la fel, fiind lângă ocean, umiditate mare, nu suport vara, e groaznic. Dar astea sunt problemele mele. Deci mâncare foarte bună acolo în Seul. Delicious. Și percepția mea din media e că e o țară foarte tehnologizată. Este, da, nu, clar este. Adică, în primul rând, chiar discutam cu cineva zilele trecute, aproape toate indicațiile pe stradă sunt sonore, pentru că toată lumea stă cu ochii în telefon și nu mai ridică ochii. Și semaforul zice, vezi că e verde, treci la metrou, mergeți la stânga, mergeți la dreapta, foarte smart, da.
E tehnologizată, e foarte curată, e însă o tehnologie locală, adică Google Maps nu prea merge în Coreea. Serios? Au Naver Maps sau Kakao Maps, au propriile lor aplicații. Kakao care Maps? sunt Kakao Maps, da. Cea mai populară aplicație de chat, WhatsApp-ul lor, este Kakao Talk. Da. Da, da. Încă mai am pe telefon. Asta se întâmplă și în China, dar din alte motive, că nu le dau voie. Cam așa e și aici, nu e că nu le dau voie, că e democrație, dar limitează accesul altor corporații din motive economice și financiare, nu altceva. Da. Kakao Talk. Kakao Talk trebuie Ia să fie să-mi instalez corporația și eu. numărul 1. Au niște stickere foarte tari, mi se pare cele mai tari stickere și cele mai tari emoji-uri, nu se compară cu nicio altă aplicație, niciun Facebook, Instagram, Snapchat, nothing. Deci asta de la Kakao Talk mă pliseseră la un moment dat, deci mi-e un pic dor de ele, că erau funny. Dar cu cine foloseai Kakao Talk? Cu alți coreeni, că nu aveau altceva. Adică n-am folosit WhatsApp deloc un an și ceva. Aveam pe numărul din România, dar vorbeam pe Facebook mai degrabă, însă local, n-ai Kakao Talk, e ca și cum n-ai avea număr de telefon. Aici e ciudat. Pe toate poți. Cum e WhatsApp-ul la noi, că WhatsApp-ul, ai impresia că da. WhatsApp-ul e peste tot. Da, da. Și cam așa e Kakao Talk acolo. Poți inclusiv să scanezi meniuri, să plătești, e Kakao Pay, Kakao multe chestii. Kakao multe Talk, chestii. Kakao Pay, Kakao... E catchy, Kakao. Da, da, da. Au câteva chestii, sunt foarte sonori, inclusiv numele lor. Au niște nume de companii foarte funny. Era una, se numea Angel in Us. Și Angel era, in da, Us. o cafenea și am aflat că de fapt ei încercau să spună Angelina. Doar că for some reason i-au zis Angel in Us. Era ceva Angelina US. Angelinos. Nu, in us, în In noi. us, aha. Da. E ciudat, e ciudat. Dar e tare, mi se pare foarte tare. Adică să locuiești într-o țară asiatică și mai ales în zonele astea dezvoltate, adică Coreea, Japonia, orașele mari din China, unde am cunoscut câțiva, un francez am cunoscut, care a locuit în China vreo 2 ani. S-a părut senzațional, a zis că e sigur, sunt zone foarte sărace și unde oamenii nu fac altceva decât să muncească de zi cu zi, să trăiască de la o zi la alta, dar în orașele mari este puhoi de tehnologie și de business, adică nu e comunismul pe care îl știm noi, Da. știi? E comunism bogat, motiv pentru care mulți oameni sunt fericiți cu ce se întâmplă acolo. Că... Păi au, cred că, cel mai mare număr de miliardari? nu știam asta, da? Cred că da. Verificăm. Are sens, cel mai mare număr de oameni, da. Bine, și indienii au, da, da. Da, nu sunt așa tehnologizați. Nu sunt, da. Și după aia ai stat în Dubai? Înainte am stat în Dubai. Prima oară când am început business-ul ăsta am stat în Dubai, că dacă nu am la finanțare prima oară. Dar de ce e nevoie să fii prezent fizic în locațiile astea? Tehnic vorbind nu e nevoie, dar practic contează foarte mult. Adică inclusiv cu Statele Unite, unde îi spune că e globalizare, e total altă chestie. Adevărul ușor trist e că văd diferența de fiecare când sunt în țară. Că și când sunt în state am call-uri cu multă lume, mai ales în perioada asta. Dar toată lumea întreabă unde ești și se schimbă tonul total când zic sunt în New York sau când zic sunt în România. E un trust builder. Faptul că sunt în New York validează că sunt ok în ochii lor. O prostie, total de acord, dar... Dar ai putea să schimbi fundalul, să zici că ești în... Ai putea să minți, da, sigur. Poți, dar nu știu. Interesant asta. Validează că nu ești un prinț nigerian, Da. un băiat din, știi, România, aia, da, Kazakhstan, România, tot aia în ochii lor, care sigur vrea să facă o șmecherie, poate nici n-ai viză, știi? Da. N-are de să știe. Și e interesant că observ că semi-testează cât de knowledgeable ești. Încearcă să facă niște small talk despre hei, și cum a fost cu flood-ul, v-a afectat, în ce cartier ești, jumate de politețe, dar jumate și de curiozitate ca să te plaseze undeva, știi, pe scara socială. Au fost inundații? Da, au avut 2 tornade și apropo de metrou și cum mai auzeam niște prieteni care îmi spuneau că ce jegos e metroul din București, că e groaznic. Metroul din New York e cel mai jegos lucru pe care l-am văzut în viața mea. Deci se spune că ești newyorkez când vezi primul șobolan care
târăște o bucată de pizza după el. La metrou am văzut chestia asta. Deci un șobolan atâta, care avea în gură o felie de pizza și o trăgea cu spatele. Așa. Și când sunt uragane sau inundații, sunt și filmulețe pe net cu oameni care trebuie să ajungă la metrou, că e singura modalitate de transport, își pun saci de gunoi, apa este cam până la genunchi în metrou, își pun saci de gunoi până la piept și merg ca la cursele alea de cartofi, știi, de Prin metrou? Prin metrou, să ajungă la metrou, care încă merge, dar e inundat, se urcă pe scaunele de metrou, pentru că în metrou propriu-zis apa e până aici, și se duc așa până la destinație. După aia înapoi în sac, sau mă rog, nu se dau deloc jos din sac, până sus. Și stăteam și mă gândeam ce COVID, frate, dacă atinge apa aia, la ce jeg este acolo, faci holeră, cred, La instantaneu. noi e super bine. Eu, bine, n-am mai fost cu metrou. Din martie anul trecut n-am mai umblat deloc cu metrou. Da, eu am fost recent, acum câteva săptămâni și am realizat e chiar ok. Cred că e și mai puțin, adică Mai mai puțină aerisit lume, un pic. da, mai puțină lume, nu, da, e curat, funcționează prin comparație. În Seul, cel mai curat metrou pe care l-am văzut în viața mea. Super, internet peste tot, de exemplu în New York n-ai internet între stații, ai doar în stație. Și aparent metrou a fost... Adică ai Wi-Fi în stație sau n-ai semnal? N-ai nici nici semnal. Wi-Fi, Wi-Fi, dar merge foarte prost, cred că am încercat odată și n-am mers și am renunțat. Iar semnal nu ai deloc între stații, ai doar în stația respectivă. Și se pare, sper să nu spun prostii, că metroul din New York a fost inițial proiectat de un român. Iată, domne, românii. Ia uzi. Da, nu știu de ce Asta contează asta e așa grozav. Da. Poate de-aia e, da. Da, interesant cu validarea asta. Dacă ești din New York, ok, facem afaceri cu tine. Crește șansele, da. Noi am observat chestia asta foarte mult la business. S-a schimbat mult de când suntem în New York și de când, chiar dacă nu apucăm să ne vedem neapărat cu oamenii acolo, că și ei sunt reticenți în context de COVID, dar faptul că știi bârfa locală, că teoretic poți să o fake-uiești, așa e, că ai putea să spui un fundal, citești știrile și eventual intri doar seara, you can do it. Dar e mai dificil și foarte obositor să te prefaci, cum ar fi, nu pot să-mi imaginez, să mă prefac non-stop că sunt în New York, știi, să mă gândesc ce postez pe Facebook, ce postez pe LinkedIn, stai un pic să nu creadă ăștia, trebuie să schimbi orele de la mail, știi, că atunci când dai reply zice la ce oră ai dat reply, să nu se vadă la tine că e 3 dimineața, adică e așa, trebuie să-ți creezi un întreg ecosistem. Mi se pare mai obositor asta decât să te duci în New York și să stai acolo pur și simplu. Da. Ai mai fost în state? Am fost de mult, în 2013 sau da, în 2013 am fost în LA, e prima dată când merg în New York însă. Și am trecut direct la locul acolo, în plină pandemie, doamne, când am ajuns în februarie, nu era nimeni pe stradă, nimeni. Și am poze făcute în Times Square ca un turist veritabil, în care sunt doar eu. Și 2 boschetari un pic în colț, dar ne-am prins în poză. Dar erau literalmente eu și 2 boschetari care măreau de frig, în tot Times Square. Wow. Acum și-a revenit. Deci au vaccinat foarte mult și cred că în general oamenii s-au săturat pur și simplu și au zis, bă, gata, hai. Râdem, glumim, dar vrem să ne trăim viața, că dacă tot dăm $4,000 pe o chirie, hai să trăim un pic aici. Sunt super scumpe, nu? Super scumpe. Deci este printre cele mai scumpe orașe și e scump... Dar voi aveți și sediu acolo, nu? Da. Sediu fizic. Da. Foarte scumpe chiriile, deci real estate-ul e foarte scump. Scump Uber-ul, de exemplu, mereu mă șochează. Drumul până la aeroport și din Manhattan până la aeroport e vreo 100 și ceva de dolari față de 40-50 de lei, deci de 10 ori mai scump. Mâncarea e comparabilă dacă ți cumperi de la supermarket, culmea, e destul de comparabil cu ce văd aici. S-au scumpit foarte multă mâncarea în supermarket. N-am mai fost de mult, că de obicei când veneam stăteam puțin și îmi comandam când apucam să-mi cumpăr neapărat de la supermarket. Dar am fost recent acum și am realizat cam 70-80% prețurile din New York. În schimb, în New York e mult mai scump la restaurant și totul se adaugă service fee, bacșișul e mult, e minim 20% în principiu. Te trezești minim că... 20%? Da, cam asta e. Poți să dai cât vrei, dar buna purtare este un 20%. Și se adună. Și mâncarea bună pe acolo? Da, foarte bună carnea. Nu știu cât de sănătoasă neapărat și cât de
enhancement-uri artificiale bag în ea, dar este printre cea mai bună carne pe care am mâncat în viața mea. Adică îmi fac și acolo niște steak-uri simple, nimic complicat, dar e pur și simplu delicioasă carnea, că nu sunt eu mare bucătar. Față de ce fac aici sau ce mai făceam și în Seul, simt că ai nevoie de un skill mult mai mare să scoți ceva bun din mâncare aici decât acolo. Și carne zici vită sau orice? Vită în mare parte, da. Deși am făcut și pui și la Vită la noi nu prea e. Vită la noi, da, mai greu și asta e adevărat. Poate da. Da. Deci vita lor este senzațională, doamne, ce steak-uri. Și din nou, din comerț, adică nu mă refer că am mers la nu știu ce restaurant de stele Michelin sau mai știu eu ce. Vita din comerț este foarte, foarte bună. Pur și simplu. Am descoperit și noi o vită maturată din Botoșani, un abator din Botoșani și am steș acum în frigidă, în congelator. Serios? Nu știu de ce am crezut că o să spui Boston, știi? Nu, și era Botoșani. Se glumește că Botoșani, Boston, da. Da. Uite, bine de știut. Și e locală, bănuiesc, sau vitele sunt locale sau... Da, sunt locale, dar vând mai mult în afară. Dar dacă mergi acolo la fabrică, poți să cumperi. Ce tare. Vită maturată și este am descoperit și eu recent că e o diferență foarte mare între vita maturată și vita normală, adică nu-ți iese. Și făcută la tigaie, nu neapărat la grătar. La grătar iese mai bună, dar n-am grătar acasă. Da, nu știu, și eu la tigaie o fac și tot e foarte bună, dar îmi imaginez că la grătar ar fi... Da, dar altfel apartamente mici, chiar acum era interesant că vrem să ne mutăm în alt apartament și scăzuseră foarte mult prețurile. Stai singur? Cu cofondatorul meu. Deci greu să stai într-un apartament în New York fără roommate. Regula e că ai roommate până la 40-50 de ani. Și după aia oricum te duc la azil. Roommate adică în aceeași cameră sau ai Nu, în apartament, da. Dar la o chirie și stăteam să fac un calcul la un moment dat, chiar că toată lumea, dacă discuți cu oameni care poate n-au stat acolo, chiria medie în Manhattan e pe la $3,500-4,000 și reacția de obicei e da, mă, dar aia câștigă mult. Dar dacă faci un calcul, salariul mediu în New York e pe la $75-80,000, dar asta e brut și taxele sunt vreo 40%. Deci ajungi la o chirie de 4.000 să ai un salariu de vreo 6. Deci nu-ți permiți neapărat când ai cât vine, 70%, nu? Din salariu pe o chirie, nu faci mare lucru. Da, nu rămâi cu bani și mâncarea scumpă. Da, mulți oameni locuiesc cu cineva, mulți, bine și chestia asta că sunt multe cupluri doar din motive logistice, pentru green card, pentru sharing de apartament și de cheltuieli. Și varianta să stai undeva mai la periferie? Poți, dar e criminalitate foarte mare și unor nu merită riscul, pur și simplu. Au fost 2 cazuri în New York, mă mai duc în Times Square, că avem foarte mulți clienți acolo și mă mai duc să-i ajut cu poze când vor. Și mă duceam la un moment dat întâmplător, că stăm foarte aproape, și când ajung acolo, văd că era balamoc, lumea alerga stânga-dreapta, câteva dube de poliție. Mă duc și întreb și aflu că cu exact 3 minute înainte să ajung eu, cineva scosese un pistol și împușcase pe cineva în Times Square. După aia am auzit poveste cu niște prieteni. Aveau un prieten român venit în vizită la ei, care stătea într-un hotel în centrul Manhattanului, a coborât seara să fumeze o țigară, stătea pe telefon, în fața lui, drug deal gone bad, unul a scos un pistol, a tras după celălalt, l-a nimerit și pe ăsta în picior. Te duci în... Știi? Adică totally random. După aia la Penn Station, care e un fel de gara de nord, trece foarte multă lume pe acolo și e din nou în centrul Manhattanului. Mă duceam la antrenament, că merg la o sală acolo lângă, am ajuns la sală, vin niște colegi, 5 minute mai târziu, tremurând. Și întreb ce s-a întâmplat. Și că l-au împușcat pe unul în fața mea, literalmente. Deci urcau scările, un om era în fața lui, a ieșit la suprafață, că veneau de la metrou, cineva a tras un foc, l-a nimerit pe ăsta, l-a căzut lângă și ăștia au luat una goană, îți dai seama. Da, pe stradă simți așa un pericol iminent? Nu, asta e chestia, că nu e iminent. Adică sunt câteva zone în care simți Dacă auzim poveștile astea, acum tu când mergi pe acolo nu ești mai stresat? Un pic, adică da, ok, sigur sunt mai stresat că am văzut poveștile, dar nu se simte în aer. Asta e chestia foarte ciudată, tocmai pentru că probabil noi suntem obișnuiți cu armele de foc.
Nu realizezi cât de ușor e. Știi? Te gândești, în România, care e cel mai rău lucru? Standardul e o bătaie care, ok, și sigur, se pot întâmpla fatalități de la orice. Da. Și cel mai rău este o armă albă, că scoate unul cuțit, cam asta e standardul. Dar și acolo, în principiu, îl vezi venind spre tine, trebuie să ajungă lângă tine. Conflictul durează mai mult versus pur și simplu cineva scoate, apasă un buton, în mai puțin de 2 secunde s-a terminat incidentul. Că nici eu nu pot să-l procesez foarte mult. Că nu suntem noi obișnuiți, corect. Așa că, nu știu ce să zic, nu-l simt neapărat, că mă uit în jur, realizez chestia asta, că încerc să fiu mai atent pur și simplu de ce se întâmplă. Dar am făcut o felul de prostii, în sensul că mai ieșeam seara la diferite petreceri și aveam un sistem foarte fain de biciclete pe care le poți închiria. Și luam la 2-3 dimineața o bicicletă și mergeam până acasă pe bicicletă. Cred că ai pus un story, am pus mai multe, mă tot împătam și mergeam pe bicicletă, că mi se părea cool. Și mi se părea tare de a explora orașul așa. Și chiar e tare, dar cred că e și foarte mult de atitudine, cred, și să n-ai chestii neapărat. Eu mergeam cu telefonul în buzunar și cu cardul, adică cam asta e tot ce aveam la mine. Și în caz că ar fi venit cineva care vrea să mă jefuiască neapărat, ok, dădeam telefonul și cardul, asta e. Deci nu era... E și oamenii ăștia care au pus de fapt, nu e că aveau neapărat chestii valoroase pe ei. E un pic ciudat, încă n-am reușit să definez exact zona asta. Mă obișnuiesc și eu că sunt acolo cât s-au făcut 7 luni sau ceva de genul ăsta acum. Deci sunt încă în proces de acomodare, că așa am simțit și la Seul. Am început să înțeleg un pic mai bine ADN-ul după un an și un pic. Deci cred că ai nevoie de un an, măcar să faci un ciclu. Dar unde îți place știi? mai mult? Depinde pentru ce. Pentru business, clar, New York-ul, adică e incomparabil, mi se pare, și energia pe care ți-o dă, pur și simplu, sunt oameni puși să facă lucruri acolo și e o competiție așa în aer, în sensul bun al cuvântului. La nivel personal, Seulul mi-a plăcut mai mult, e și o experiență mai exotică, am simțit cumva că e ocazia să te redescoperi, ești într-o țară străină, trebuie să înveți limba, e diferit. Dar la nivel de business și la nivel de beneficii, dacă vrei, financiare, New York-ul, 100%. E și sunt mult mai mulți bani acolo, se dau mult mai ușor, se și pierd mult mai ușor, așa că simți cumva că e un flux mare. Mi-a plăcut mult, nu știu dacă ai văzut, e un documentar foarte tare pe Netflix, sau documentar, o conversație, se numește Pretend It's a City. Este o conversație între Martin Scorsese și Fran Lebowitz. Da, foarte. Genial, Fran. Eu nu știam de ea. Nici este eu. super Acolo am tare descoperit-o, tipa. dar e senzațională. Da. Care vorba aia care îmi place mie că... Mă gândeam că Frânculescu s-ar putea să ajungă așa peste vreo 30 de ani. Fran Lebowitz. Da. S-ar putea. Da. Are vorba aia care îmi place că... everybody I talk to says, oh, it's so expensive to live in New York. Nobody can afford to live here. And yet 11 million fucking people live in this city. Foarte witty, foarte smart. Da. Și business-ul acum ați luat funding, nu? Când ne-am văzut noi ultima dată, îmi povesteai de cum că e mult bullshit când încerci să faci jos de bani. Să te vinzi. Spuneam asta? Spuneai asta, da. Apropo de bullshit, Apropo de bullshit. Îți urmăresc, întâmplător am dat peste newsletter-ul tău de la Dor. Da. Recent ziceai ceva că mitul ăla că attention span-ul unui peștișor e 6 bullshit. secunde e bullshit. Da. Da, business-ul merge foarte bine, mai ales în ultimele. A fost evident anul trecut un an tough, pentru că a fost un an tough pentru industrie. Pentru cine nu știe, vindeți ecrane în toată lumea aproape acum. Da, practic o platformă care facilitează accesul la vreo 300.000 de billboard-uri digitale și în loc să trebuiască să te duci să discuți one-to-one cu fiecare, îți impun niște limite foarte mari și zic sub 20.000 nu discutăm, noi permitem accesul pe campanii mai mici și mai bine targetate, în esență. Și anul trecut business-ul de advertising outdoor a scăzut masiv, pentru că erau mai puțini oameni afară. Lockdown-uri în toată lumea, în media a scăzut cu vreo 35% industria. Noi anul trecut am fost la același nivel ca anul precedent. Anul ăsta
am recuperat atât de bine și din cauza faptului că suntem în New York și că avem foarte multă cerere pe zona asta de Times Square, unde chiar oferim un produs unic, suntem la 5x față de anul trecut. Dar voi dețineți ecranele? Nu. Noi suntem un fel de Airbnb, dacă vrei. E un Airbnb pentru billboard-uri digitale. Nu deținem noi casa sau billboard-ul, ci vindem automat spațiul care e disponibil pe ecranul respectiv. Deci poți să... Ați avut ceva care a viralizat pe la GameStop. Așa, da. Aia cu GameStop-ul care este preferata mea, da. În februarie, când a fost nebunia cu GameStop pe bursă, am luat un billboard care spunea GME Go Brr, care era o glumă că brr este sunetul pe care îl face mașina de numărat bani. Știi, când pui bani în el. Și era o glumă de pe Reddit că ei luau toate chestia astea serioase, investiția la bursă și toate analizele financiare pe care le fac oamenii și ei spuneau, no, fuck that, GME Go Brr. Și atât. Și am pus mesajul ăsta pe un billboard, atât, GME Go Brr. A explodat. L-am pus pe Reddit după aia, iar în momentul de față este a doua cea mai votată postare din istoria Redditului. Wow. Deci pe primul este ăla cu Never Gonna Give You Up, cu Rick Astley. E melodia aia, așa. Rick Rolling. Numărul 2 suntem noi și numărul 3 este anunțul că Joe Biden a câștigat președinția. Deci, da, a prins super bine. Și am avut coverage în foarte multe locuri și ăla a fost un kickstart foarte bun pentru noi, mai ales în America. Știi? Că... V-a ajutat și pe business, bănuiesc. Păi pe business, da. Pentru că, apropo de credibilitate, în momentul în care spunem, hei, nu este măia care am făcut treaba aia... Ce anume? A fost ideea ta? Da, să mă întreb de aia. Am două chestii care sunt foarte bune pentru anul ăsta, 3. Unul este aia, a doua este că am lucrat cu Snoop Dogg și tot așa pe o chestie, pe o prejală, am aruncat-o așa în eter și pur și simplu a prins formă. Și a treia este că am pus ceva cu Star Wars de 4 mai în Times Square. Da, sunt mare fan. Star Wars sunt cu tricou, cu Yoda. Și cu Snoop Dogg ce ați făcut? Cu Snoop Dogg în aprilie s-a legalizat iarba în New York. Și am făcut o simulare pe un billboard la care aveam acces și am scris managerului lui Snoop, pe care l-am găsit pe net, n-aveam vreo intrare sau ceva, și am zis, băi, uite, cum ar fi să-l punem pe Snoop Dogg cu mesajul About Time New York și să postați pe Instagram că, hei, ce cool, plătim noi, don't worry about it. Și a răspuns într-o oră zicând, da, ok, hai să o facem. I-am pus billboard-ul, they loved it, e și acum pe Instagramul lui Snoop Dogg și după aia am vorbit cu ei și au lucrat cu noi să-și lanseze albumul. Că asta era la final de martie, iar Snoop lansa album pe 20 aprilie, 420. Și a lansat album nou și a luat prin noi în LA, în Atlanta și în New York. Știi, cool. Da. Deci se leagă așa niște chestii foarte interesante când ești acolo și eu am impresia... Dacă n-am fi fost acolo, nu cred că am fi avut inspirația sau tupeul să o facem. Da. Era și de tupeu, știi? Că zicea, sunt aici în România, care sunt șansele să răspundă Snoop Dogg? Dar de când sunt acolo, realizez, am scris la tot felul de oameni, am primit răspunsuri de la oameni care nu te așteptai. Am scris și lui Bezos și mi-a răspuns secretara lui zicând că ok, nu e pentru noi, dar am avut o discuție, știi? Adică s-a ajuns până acolo. Am scris acum la alți oameni ăștia super miliardari, răspund, zic da, zic nu, depinde, dar care e percepția? Că bănuiesc că toți acum go digital cu telefoane, mai vor reclamă outdoor? Păi e o chestie, vrea surprinzător de multă lume, pentru că pe telefonul mobil poate să fie oricine, dar nu e un factor de credibilitate. De exemplu, avem acum foarte mulți din zona asta de cripto și de NFTs care vor billboards tocmai pentru a-și credibiliza produsul. Deci nu e vorba că nu poți să ajungi la oamenii ăia fără un billboard, dar știi cum e, ce ai mai multă încredere în ceva ce vezi pe Facebook sau pe Instagram întâmplător, așa un rând pe un ecran, sau ceva ce apare pe un billboard imens într-o zonă foarte populară, știi? Sau pe care îl vezi pe stradă la tine, nu trebuie să fie neapărat în Times Square, știi? Dacă ai vedea ceva despre care ai citit pe Facebook pe un panou la metrou sau pe un letrac din ăla care merge prin trafic, ai spune, uite mă, ăștia sunt pe bune ăștia. Nu-s doar niște prăjiți care postează pe Facebook, știi? Chiar fac treaba. Deci depinde pentru ce. Dacă ai vrea pur awareness, s-ar putea să n-aibă sens, s-ar putea să ai soluții mai bune. Dar dacă vrei să faci
ceva mai de long term sau pur și simplu să crești credibilitatea, au un rol foarte important în continuare. Da. Mă gândeam cât de mult a rămas aia cu As Seen on TV. Exact, as seen on the billboard. Da. Da. Păi, ai problema în general când toată lumea are acces, cum mai filtrezi, știi? Apropo de telefoane mobile și de internet, că e și problema cu informația pe internet. Nu mai știi ce e adevărat și ce nu, cu tot fact-checking-ul, cu tot fake news-ul. Eu sunt convins că în următorii, cred că mai puțin de 5, 3, știi că e povestea cu deepfake-uri, în care poți să faci... Care arată senzațional. Arată senzațional. Deci mai stai 2-3 ani, o să ai deepfake-uri cu Trump sau cu Obama sau cu cine vrei tu, care spune moarte musulmanilor. Ce o să dacă lumea crede o să nască un scandal. Păi dacă îl mai vede vorbind chiar pe el. N-a pus să vezi disclaimer-ul. Da. Asta e chestia. Știi că e suficient să arunci o informație din asta în eter, lumea prinde titlul, văd 1 milion de oameni, din care, ok, poate 200.000 văd, stai un pic, că de fapt aia n-a fost reală, era o simulare, restul de 800 nu mai văd review-ul, rămân cu ăla a zis chestia aia. Da, înfricoșător. Da. Dacă funcționează bine acum, fără deepfake. Dar nu știu ce fac rușii, știi că rușii sunt celebru pe genul ăsta de atac informatic, practic. Deci, da, nu vreau să mă gândesc, cu toate fermele de clicuri, cu toate comentariile false, toți boții și așa mai departe. Și în cripto e asta la greu. Cât își creează comunități să zică, uite, cripto-ul meu, moneda mea are 300.000 de oameni pe Twitter. Și zici, bă, înseamnă că e ceva serios dacă sunt 300.000 de oameni. De fapt, sunt 290.000 sunt boți. Investești în cripto? Am pus, da, așa, cum să zic, nu pot să zic că sunt investitor la cum se declară unii investitori. Am pus niște bani acolo, dar în general pe monedele. Cred că monedele. Pe monedele mari și las acolo în ideea în care peste 5 ani, dacă o mai trăi, teoretic va fi bine. Dar am prieteni care fac analize în astea financiare, se uită pe 1000 de grupuri, fac pump and dump-uri și așa mai departe. Nu sunt atât de departe. Am zis că n-am... Deși se fac foarte mult bani acolo, n-am, nu știu, răbdarea să învăț și chestia asta. Mi se pare că e și un domeniu în care ies în fața aia care fac bani și aia care pierd foarte mult nu mai zic. Da, păi nu mai apuci să zici. Da. Știi? E adevărat. Plus că e și teoria, odată ce investești, să începi să promovezi, că dacă bagă mai mult, câștigi și tu, așa că în momentul în care investești o sumă, ar trebui să fii propovăduitorul, hei, e super bine, bagă și tu bani, că e în avantajul meu. Așa, nu. De când chestia cu GameStop, deci de mai puțin de un an, am început să pun bani și în bursă și în cripto. Momentan e bine, sunt pe plus, considerabil, dar e... După GameStop parcă a mai fost ceva. AMC a fost. AMC? Da, AMC Theaters. Da. Și Dogecoin. Și Dogecoin, da. Și Dogecoin a fost, și mă rog, acum sunt 1000. Sunt NFT-urile acum, unde avem la fel, sunt niște bani acolo, deci avem niște oameni care apar de nicăieri și zic că am și un NFT de promovat pe vreau să promovez pe un billboard în Times Square. Și pentru că există foarte multă cerere din NFT-uri și din cripto, sunt niște limite minime, tocmai pentru a evita companii fantomă care vin și vor să pună o oră, să facă o poză și aia. Și sunt niște limite de 10.000, tocmai pentru a fi sigur că când vine o companie credibilă care are resursele astea. Vin oameni care dau cu cardul $10.000 pentru un billboard, indivizi, care au un proiect de cripto, dar nu e Coinbase sau Crypto.com, adică nu e o firmă. Sunt niște băieți care au un proiect de NFT sau de cripto și le zicem, bine, vezi, dar trebuie să plătești înainte și costă niște $10.000. Da, no worries. Își pun cardul, l-au dat, îți iau banii instantaneu, mulțumim, hai. Dar intră în platforma voastră sau trebuie să discutați voi cu fiecare în parte? Intră ei. Că avem, și după aia aveți vreun filtru de dacă cineva ar putea să pună pornografie sau... Verificăm conținutul. Da, deci înainte de a ajunge orice pe un billboard, verificăm noi odată și verifică și landlordul, proprietarul ecranului. Adică unii au refuzat, de exemplu, conținut care era nu pornografie, dar mai erotic, să zicem. Și am zis, băi, nu putem spune asta.
Dacă vreți să schimbați artwork-ul, bine, dacă nu, sorry, nu se poate. Deci se mai întâmplă. Da. Dar nu ajunge nimic fără aprobare pe ecran. Ca altfel, da. Ar fi fără risc. Altfel ar ajunge numai nudes pe ecranele alea. Îți dai seama. Da. Și deci tu concret ești implicat mai mult pe partea de vânzări sau dezvoltare? Nu, eu nu, dacă la dezvoltare te referi programare... Nu, căutat locații... Păi noi acum, nu, deci acum sunt pe partea de marketing, practic, marketing and sales. Pe partea de dezvoltare de locații, noi cum lucrăm, noi de fapt lucrăm în primul rând cu softul care operează ecranele astea. Și suntem integrați la softurile respective, ceea ce ne dă acces la toate ecranele, că-s vreo 300.000. Nu discutăm cu fiecare în parte, îți dai seama că ar dura mult prea mult. Stai că nu înțeleg. Lucrați la softul ăsta ca... Deci fiecare ecran are un soft un player, de fapt, care rulează conținutul respectiv. Și dar poate fi ceva făcut de unii... Unii au niște chinezării făcute nowhere, alții au chestii un pic mai performante care au și o latură de SSP, se numește, Supply Side Platform, o chestie din Programmatic. De fapt, tu știi că ești de media, știi că despre ce vorbesc. Ai fost, nu mai știu. Iartă-mă, nu mai zic. Gata. Deci sunt exact ca Programmatic-ul pe online, sunt niște SSP-uri, dar dedicate pentru out of home, care liberalizează, dacă vrei, accesul, dar doar în partea de backend, adică ele nu au o interfață, trebuie să te conectezi la ele și să standardizezi modul de cumpărare. Și noi ce facem e că ne conectăm la aceste SSP-uri și facem interfața și modalitatea de cumpărare mai accesibilă, pentru că ei sunt un sistem închis de altfel, nu se poate conecta oricine, așa că trebuie să trecem niște filtre ca să ne conectăm. Și așa am reușit să avem, că noi acum suntem conectați la... Sunt 5, în principiu, platforme foarte mari și noi suntem conectați cu toate sau în proces de finalizare a părții tehnice cu 2 dintre ele. Da. Deci avem tot ce înseamnă JCDecaux, de exemplu, care e o rețea celebră, avem tot ce înseamnă Outfront, tot ce înseamnă Lamar, tot ce înseamnă Clear Channel, astea fiind astea mari. Da, landlords și proprietarii de ecrane, de fapt, mari. Și noi, odată ce ne conectăm la sistemul ăsta, putem să vindem publicitate acolo. Da, partea... Și sunt unii care cumpără cross pe mai multe țări sau nu prea s-a întâmplat? Ba da, avem. Da. Au cumpărat, de obicei iau state și țările mari din Europa. Adică Italia, Spania, UK, Germania. Avem chiar acum o campanie în Germania. Am avut una în UK și în Serbia pentru un client. Variază. Și acum voi sunteți ownerii, nu? Sau sunteți combinați cu fonduri de investiții? Avem și investitori în momentul de față, dar suntem în continuare majoritari, dacă asta e întrebarea. Da. Nu ți-e dor de publicitate? Sunt în continuare în publicitate, nu? Tehnic vorbind. Da. Dacă întrebarea e de agenție, nu chiar. Că e altfel adică am realizat când am început... E mai stresant ce faci acum? Da, normal că e mai stresant, că e antreprenoriat, e altceva by default, dar sunt foarte fericit că fac și că am ales să fac chestia asta, pentru că mi-a dat tot altă perspectivă, adică agenția, când lucram în agenție, vedeam o părticică din ecosistem și aveam impresia că înțeleg tot. În momentul în care, la mine parcursul a fost agenție de PR, agenție de publicitate /digital, deci am vrut 6 ani chestia asta. După aia m-am dus la Vola, unde am stat un an și un pic ca director de marketing. Vola a fost un wake-up call. Băi, stai așa că business-ul e mai complicat, nu e doar publicitate, marketingul e mai complicat. De multe ori publicitatea e așa nice to have, că de fapt marketingul face treabă, diferă de la caz la caz, și după chestia asta, propriul business, unde a trebuit să înțelegi partea logistică, partea de cash flow, mult mai multe lucruri. Și da, am impresia, cred că după experiența asta ce îmi place este că știu că și mâine, dacă aș decide să nu mai fac chestia asta, aș avea total altă perspectivă în a începe un business în absolut orice. Dacă aș fi stat doar cu experiența de agenție și aș fi zis de mâine fac o cafenea, că știu să-i fac publicitate și o să-i fac branding mișto, m-aș fi trezit, știi, stai un pic, dar
de unde importi cafea, cum plătești, unde îți faci locația, dacă nu-ți faci locație și faci distribuție, cine îți livrează, sub ce packaging, unde produci, încep cele 1000 și una de probleme. N-a fost la fel și la tine de curiozitate când ai trecut din agenție în, freelance, nu-i freelance, tu ai trecut din agenție direct pe stand-up, nu? Stand-up, da. Dar nu mi se pare chiar atât de complex. Adică sunt eu cu mine și trebuie să mă motivez eu pe mine să scriu cât mai des, cât mai mult, dar nu coordonez oameni. Acum de când suntem un pic mai mari și mai avem și o echipă în spate. Dar la început nu, a fost stresant, da, foarte stresant. Mi-era frică că nu o să am ce mânca, asta era panica. Da, și noi am avut momente în care era cât pe ce să închidem. Tocmai pentru că am avut perioade în care nu ne-am dat noi salariu ca să plătim angajații, că eram, vrem să o continuăm. E un roller coaster. Ai momente senzaționale în care, adică acum astea sunt cele mai bune lunele noastre, cum îți povesteam, deci nu ne-a mers niciodată atât de bine. Dar au fost și niște luni foarte nasoale. Așa că trebuie să fii foarte rezistent la stres și la mood changes din astea. Ești aici, după aia ești aici. Și vă gândiți să vindeți? Ați avut vreo ofertă sau încă nu? Am avut oferte, n-am luat momentan în serios, adică nu ne-am gândit serios la chestia asta, tocmai pentru că simțim că mai e loc de creștere. Da, o să vedem, sincer, în funcție de contextul în care apare altă ofertă, în contextul în care suntem noi la momentul respectiv. Contextul contează foarte mult de unde vine asta, că totuși am muncit ceva la proiectul respectiv și dacă n-am vrea să fie ceva în care pur și simplu o vindem de dragul de a o vinde și ea dispare în 2 ani. Adică poate dacă ar fi un grup care simțim că să rămâneți încă acolo. Da, să rămânem, oricum mai mulți majoritatea te obligă să rămâi acolo câțiva ani, dar una e să rămâi acolo pe ideea de mai stai 2 ani și după aia oricum o să închidă șandramaua și alta e să mai stai 2 ani tocmai ca să lucrezi cu un grup care are mult mai multe resurse și care chiar poate să ducă produsul ăla la următorul nivel. Că mi s-ar părea tare să vină această entitate care chiar poate să scaleze cum trebuie produsul și să mai lucrăm X ani la chestia asta și peste 5 ani chiar să văd că s-a transparentizat accesul la outdoor, că ar fi o mântâie personală dincolo de banii pe care îi faci din exit. Așa că, da, o să depinde de la caz la caz, sincer. Mai ales industria asta s-a schimbat atât de mult în ultimii 5 ani, că noi lucrăm la idee ca un part-time project din 2013. Dar era așa, o idee, mai lucram un weekend nu. N-a fost niciodată ceva ce, până în 2018 când am luat prima investiție, nu l-am tratat ca un business, era literalmente ca un side project, știi? Cum tratez eu newsletter-ul ăsta acum, adică ok, îl scriu, dar dacă de mâine decid să nu mai scriu, o să mai scriu, nu e mare lucru. Da. Câte ai trimis până acum? Să că am scris de dimineață, 38 sau 36, 38 cred, da. Și zilnic, chiar și weekend? Mai puțin weekend. Mai puțin, da, dar de luni până vineri. Și la cât ai de făcut, nu-ți dă și asta... Nu te stresează? Tocmai asta e, nu mă stresează că îmi dă o pauză. Am zis că în momentul în care o să încep, am avut vreo 2-3 zile în care m-am stresat cu ea, dar e și un filtru bun pentru mine cât de bine mă organizez ziua. Că realizez că dacă mă stresează asta, înseamnă că nu sunt bine organizat și că trebuie să elimin niște lucruri. Și de obicei găsesc alte lucruri pe care ar putea să le elimin ca să mă ocup de newsletter care îmi face plăcere în continuare, adică din 38, să zicem, de dăți, de 36 de ori, chiar mi-a făcut super multă plăcere să-l scriu și m-a focusat și mi-a deschis și mie niște perspective, că eram ok, hai că trebuie să respir jumătate de oră, să pun pauză, să pun telefonul pe airplane și să scriu. Ce fun, primești și feedback bun pe el. Da. Eu nu prea am bat capul cu ghicitorile de la început, însă contentul de după aia mi se pare, chiar dimineața ai trimis cu feedback-ul și sunt conștient că sunt foarte prost la a primi feedback, o iau foarte personal. Și... Toți suntem, că și o să Oare e specific românilor sau e peste tot? Poate mai specific românilor, cel puțin generația noastră, tocmai pentru că știi, feedback-ul e o chestie foarte personală la noi, pentru că în principiu am primit feedback doar de la părinți, pe când în state... Și la școală, să zicem. Și la școală, da, unde feedback-ul era oricum foarte clinic. În state însă am observat chestia asta, intră mult pe educația asta de soft skills și de hard skills, da.
Știi că în state, la 18 sau la 21 de ani, nu mai știu dacă e 18 sau 21, părinții dau afară din casă. Sau îți zic de să plătești chirie. Dacă spui asta unui părinte român, Pare incredibil. nu? Dar la ei e incredibil să nu facă asta. Da. Dacă zic am 30 de ani și locuiesc cu părinții, că de ce să plătesc chirie, că e bine? Începe să fie ciudat și la noi, în anumite cercuri. Dar nu e ciudat 100%. Știi? Dar la ei, băi, în primul rând trebuie să învețe, să se descurce singur. La fel și cu feedback-ul. O să ai oameni care zic că ești prost. E by default. La noi e nu, tu ești cel mai deștept, nimeni nu-i ca tine. Poate de acolo sau vine. invers, e foarte extrem. Uite Iona lui Maria, ce deștept ești, ce prost ești tu, știi? Adică ori ești cel mai deștept de pe planetă, ori ești cel mai prost. Motiv pentru care orice feedback în mijloc îți distruge identitatea, știi? Ori sunt cel mai deștept, ori sunt cel mai prost. Da. La americani e destul de echilibrat din punctul ăsta de vedere. Au un sistem foarte bun de educație, oricât iar înjura lumea, că au și ei problemele lor, nicio nație nu e perfectă. Dar mi se par mult mai bun pe dezvoltat individul. La noi nu e așa, adică copiii sunt extensia părinților la noi. Sau încearcă să fie și sunt puțini aia care au ieșit cumva din zona aia. În general, e chiar și o mândrie, știi? Că suntem cizmari din tată în fiu. Știi? Nu e neapărat bine chestia asta. Poate să fie, și grozav, dar dacă toată lumea e așa, e un pic ciudat. Unde mai ești tu ca individ? Vrei să fii cizmar? Păi vreau că a fost tata. Ok, dar vrei să fii cizmar dincolo de asta? Știi? Părinții care își impun, ok, suntem medici și el o să fie medic sau... Da, și în general valorile, adică e bine să impui niște valori, dar la noi mi se pare că nu există filtru și toți încearcă să-și trăiască mai departe viața prin copii, toți, exagerez. Mulți oameni, tocmai care nu au avut poate educația asta sau nu au avut acces la informații care țin de educația copilului, de pedagogie, se gândesc, hei, ce n-am reușit eu să fac în tinerețea mea? Păi n-aveam acces să-i la placă asta. lui. Hai să-i dau lui șansa să o facă. Eu mereu am vrut să fiu schior. Hai să-l duc de la 3 ani la schi. Copilul spune, bă, nu-mi place schiul. Nu, că trebuie să faci, că o să-ți placă, știi? Adică am văzut multe cazuri. cazuri. Fac și eu greșeala asta. E involuntar, e normal, știi? Dar mi se pare că dacă vorbești despre asta și mie îmi place că văd din ce în ce mai mulți oameni care sunt deschiși să accepte că greșesc și să încerce măcar alte lucruri. Că până nu încerci, ești închis în lumea aia. Da, asta vorbeam cu Alina, să facem bani, să-l dăm la niște școli bune, că noi nu avem nicio șansă să-l creștem cum... Cred că am fost greșit crescuți, nu din vina părinților sau a școlilor, dar nu e sistemul potrivit. Da, ori să-i duci, mie asta mi se pare tare, adică toate școlile alea super Ivy League și scumpe ca naiba, nu e informația pe care ți-o oferă acolo, că ai acces la informația aia și pe net, e cultura și e networking-ul, mai e și chestia asta, că, cum era vorba aia, că ești media celor 5 persoane cu care petreci cel mai mult timp, știi? Când petreci timp cu oameni care vin din familii foarte bune, înstărite, cu acces la alte familii înstărite și bune și de obicei cu experiență culturală diversificată, câștigi și tu de pe urma interacțiunii. Pe când aici, știi, noi suntem foarte o apă și un pământ toți. Ca aia e. Da. Da, pe când americanii sunt diversi, cred că și asta e un avantaj foarte mare. Chiar o diversitate. La noi nu. Suntem exact ca asiaticii, dar locali. Chiar mă gândeam la chestia asta, că în America aveți foarte mulți oameni, în primul rând, și sună ciudat, dar care arată diferit față de tine. În România nu vezi. Majoritatea oamenilor arată ca tine. Și crești cu chestia asta. 20, 30, 40 de ani. 9 din 10, dacă nu 9,5 din 10 oameni pe care îi vezi, sunt tot albi de-ai tăi. Când începi să vezi alții, știi, mereu îți amintește, băi, stai un pic, că nu sunt singur pe lume, că nu e totul ca mine. Dar știu că e considerat o chestie rasistă să spui că tot seamănă, dar cred că e un șoc când ai fost în Coreea, nu? Tot seamănă. Nu, încep să te prinzi de niște chestii în timp. Adică acum pot mai bine să identific coreeni versus japonezi, de exemplu. Sau coreeni versus chinezi. Dar la început tot seamănă. Așa e. Și cu mască e și mai rău. Și îi vezi pe toți. De iau aceeași chestie cu noi, apropo.
Ceea ce pare greu de crezut, că la noi mai sunt, eu sunt chel, tu nu ești chel, mai sunt blonzi, bruneți, la ei, Așa zic și ei, nu se uită la asta. da? Da. Deci sunt câteva, elemente, dacă e blond sau o chestie de genul ăsta, dar ei se uită la ochi, se uită la nas, se uită la frunte, știi? Da, noi ne uităm la barbă și la păr de obicei, că sunt diferite, știi? Dar e secundar. Mai ales că au chestia asta în care toți încearcă să fie într-un anumit fel, adică au un standard, cam așa trebuie să te îmbraci, cam așa trebuie să ai părul, cam așa o modă. Te referi la cei mai tineri? Sau... Majoritatea, în funcție de la ce moment ești în viață, există cam un standard și mulți trebuie să-l respecte. Dacă ești la 30... Stai, la noi nu avem asta, nu? Nu, la Zici că coreeni, e la coreeni, specific. da. Și la asiatici în general. Dar la coreeni de-aia își fac operații mulți dintre ei. Că zic, hei, trebuie să ai obrajii așa, trebuie să fii slim așa. Și probabil că de-aia și-au ales câteva elemente care sunt diferite de la om la om. Părul ți-l faci până la urmă, știi? Sau porți pălărie, știi? Și așa, mulți fiind pe fashion acolo, îi vezi îmbrăcați, îl vezi pe unul cu același stil vestimentar, pălărie și mască. Ia și identifică-l, adică literalmente atâta vezi din el. Motiv pentru care cred că aici e foarte mult focus în zona asta, ochilor, a nasului, nu știu. Poate de-aia au și face recognition super bun. Ce o să faci cu banii când faci exit-ul? Alte business-uri. Chiar m-am gândit. Dacă, e foarte interesant cum mi s-a schimbat perspectiva. Dacă acum când am început business-ul, parte din mine zicea, mamă, de-abia aștept, fii atent că dacă vom fi milionari, mergem pe o insulă, nu mai facem nimic, acum sunt... Nu. Îți dă un thrill. Da, e dependență. Adică... Și nu e neapărat dependența de bani. Mie mi se pare tare faptul că faci bani acum în sensul de să ai cash de investit, mi se pare tare în perspectiva că mă lasă să încerc mai multe lucruri mai repede. Pentru că altfel trebuie să aștept să se genereze cumva acel capital. Dar dacă ai acel capital, mi se pare grozav că, hei, poți să încerc 4 business-uri diferite. Am făcut acum recent o chestie în care chiar aș vrea să investesc mai mult timp și bani. Mi se pare super funny și are potențial să fie așa un stand de internet. Eu de câțiva ani am domeniu thekingoftheinternet.com, Așa. pe care am dat $10 acum 5-6 ani. Și mereu aveam ideea ce tare ar fi să fie doar așa o ramă din asta regală, ca un portret, și să-i las pe oameni să-și pună portretul acolo. Că atunci când intri pe The King of the Internet să fie exact, știi, ca în tablou aici, Cineva să cumpere. Cineva să-și cumpere poziția pe thekingoftheinternet.com. Și ideea era ca să poți să-l surclasezi, să poți să-l detronezi pe regele precedent, dacă dai cu $1 mai mult. Să înceapă de la $1, să fie mereu 1, 2, 3, 4, să nu poți să dai 100.000 într-un foc. Și am făcut într-un final cu niște prieteni chestia asta. Am dat la un moment dat un mesaj pe Twitter, m-am băgat într-o conversație între doi VCs, între doi investitori care glumeau, făceau shitposting pe Twitter și m-am băgat și în seamă cu chestia asta și au ajuns tipii să liciteze până la vreo $50. Am făcut vreo $500 în ziua respectivă. Știi că ăștia se certau baiosrecele. Și mi se pare tare să faci chestii de genul ăsta. Asta nu e un business, asta e o joacă, știi? Dar, dacă ai capital, poți să faci multe chestii de genul ăsta, din care, cine știe, poate să apară și un business, ceva care chiar are sens. Dar, na. Că ne-a luat mult să facem chestia asta, că trebuie să găsesc oameni care aveau timp, care aveau chef să facă asta. Pe când dacă aș fi avut probabil niște $10.000 de aruncat așa, cu zero risc, aș fi zis, mă duc la niște indieni, hai, faceți voi repede, nu mă interesează, că pot să pierd banii. Știi? Pe când eu am zis, ok, nu vreau să pierd banii, prefer să pierd timpul. Tocmai din perspectiva că prefer să investesc banii într-un business pe care știu că pot să-l cresc. Apropo de asta cu business, cred că tot așa e mai românesc, că noi vrem să facem micromanagement, să ne băgăm noi în toate. Simți asta diferit la cei cu care lucrezi din alte părți? Da, până la un punct, dar e și biased experiența mea, pentru că aici cunosc mai mulți, dacă vrei, români, cunosc mai mulți oameni în middle management. Antreprenorii buni pe care îi știu români nu se bagă
în micromanagement, pentru că realizează că își pierde ei timpul și e în detrimentul business-ului lor. Deci cei mai buni antreprenori pe care îi știu aleg foarte clar lucrurile în care se bagă și unde știu că aduc plus valoare. Și la fel e și la americani. Deci n-am cunoscut destui oameni în middle management în America încât să-mi dau seama dacă fac sau nu micromanagement. Dar antreprenorii tari, nu, îi zic, eu fac de aici până aici, în rest, îl am pe John, o am pe Mary, ei se ocupă, nu mă interesează chestia asta. Văd inclusiv foarte mulți, că uite, discutăm acum cu un marketing guru din ăsta super cunoscut care vrea să-și facă o campanie prin noi. Are asistent. Și are asistent nu neapărat în ideea că chiar vorbeam cu cineva care face câteva zeci de mii de dolari pe lună, adică nu e multimiliardar, și a luat asistent. Pentru că a realizat că va produce mai mulți bani focusându-se pe ce face el bine și unde poate să producă bani, decât să facă chestii precum scris e-mail-uri. Și spune asistentului, scrie lui Matei că am nevoie de asta, asta și asta, și el între timp se duce și face ceva ce e mai productiv. Că oricine poate să scrie acel mail. Știi? Da. Dar Să rezolvi probleme cu bani. ca să faci mai mulți bani, că nu e ca și cum vor să cheltuie bani de dragul de a cheltui. Dar înțeleg și chestia asta că trebuie să investești ca să recuperezi. Pe când la noi, da, și pentru că a fost mai mult capital disponibil, era ideea de trebuie să le faci tu pe toate. Ceea ce, da, a transformat mulți oameni în micromanagement. Eu fac setup-ul de birou, eu dau mail-ul, eu fac propunerea, eu vând, eu trimit factura. Păi nu, dacă faci asta e o problemă. Adică șansele să scalezi un business de genul ăsta și chiar să ajungă foarte mare sunt aproape zero. Poți să ai noroc, dar ai avut noroc. Dacă faci toate chestiile astea și în continuare ți iese foarte bine business-ul, ai avut noroc. Ai fost în locul potrivit, la momentul potrivit, cu network-ul potrivit și așa mai departe. Da. Cum arată o zi la tine? O zi bună, să zic. Că bănuiesc că, lucrând cu atâția oameni, încerci să ții o rutină. Depinde unde sunt. Că și asta am observat că mi s-a schimbat foarte mult. Deci când am fost în țară, acum mi s-a dus naibii rutina, nu mai are nicio treabă. Din cauza că alcool? Nu, culmea, am băut mai puțin aici decât beau în state și decât am băut în Asia, că în Asia, Doamne, au cultura băutului, tocmai că droguri. Adică? În Seul, drogurile sunt big no-no și mi se pare că ei compensează masiv pe băutură și se bea la orice meeting, nu la birou, dar meetingurile adevărate sunt la 6 seara, în afara office-ului, mergi la o bere. La mâncare și la bere. Și se bea până la 6 dimineața. Și se bea bere sau... Bere, în principiu. Bere și soju, care e sake-ul lor. Da? Deci bere și soju le combină. Foarte bun. Le combină, da. Și pun soju în bere și beau așa. Beau non-stop. Deci este SF, Doamne. Nu, e pur și simplu pentru că lucrez pe fusuri orare diferite. Vreau să mă văd cu foarte mulți oameni când sunt aici, că sunt aici de obicei cam... o lună la fiecare câteva luni și timpul e limitat. Și lucrez, că nu sunt vacanță, așa că nu e mai complicat. Dar în state, unde să zic că am ritualul mai bine stabilit, încerc să mă duc la sport de dimineață dacă reușesc. Sală sau cardio? Ceva? M-am apucat acolo, eu am făcut și în România vreo 6-7 ani kickbox, dar acolo am descoperit jiu-jitsu brazilian, de care știam și de aici, doar că făcusem doar câteva luni. Dar e o sală celebră de jiu-jitsu brazilian în New York și toți cu care am făcut kickbox aici, la Absolutul, care e și o sală de jiu-jitsu, îmi ziceau dacă nu te duci la Renzo, îți rupe picioarele când te întorci. Și vrut nevrut am zis ok, nu vreau să mă cer cu băieții aia, mă duc la Renzo. Și mă duc la sala asta, care e senzațională ca experiență. Deci e foarte tare de community building. Am cunoscut niște oameni pur și simplu foarte faini acolo, de la avocați, antreprenori, care se duc și fac sporturi de contact. E cumva cam tenisul sportului de contact, aș spune, jiu-jitsu brazilian. Și îmi place foarte mult. Deci mă duc acolo ori dimineața, ori seara. În rest, depinde. Încerc să mă organizez mult mai bine cu ce înseamnă zile în care am meeting-uri, zile în care dau mail-uri, zile în care citesc și pur și simplu încerc să mă pun la curent cu ce se mai întâmplă. Înainte eram all over the place, încercam să fac totul în același timp.
Și am un newsletter despre asta. Unul din astea pe care le-am dat era apropo de multitasking. Și aia a Da, fost o chestie ieri cred care că a mi-a fost. schimbat, nu mai știu, da, parcă ieri. Ce bine sună asta, că am un newsletter care... Citește newsletter-ul, zic, scriu despre asta în ediția de... Da. Dar aia chiar a fost o epifanie pentru mine, pentru că mie mi se părea că mamă câte fac. Pentru că dădeam un mail unui coleg, hei, nu uitați, te ocup de asta, în timp ce eram într-un call cu un potențial client, dar și citeam ce a scris altul Da. pe telefon. Și chiar dacă să presupunem că făceam bine toate cele 3 lucruri, șanse mici să le fi făcut perfect pe toate, dar să spunem că le făceam perfect, mă consuma de 3 ori mai tare și mă trezeam că era, nu știu, 3-4 după amiază și eram extenuat mental, trebuia să continui și nu mai eram eficient, pur și simplu. Și chiar dacă lucram 12 ore, 14 ore, nici nu contează pe zi, nu erau ore eficiente de lucru, adică alea eficiente erau de fapt 6. Restul erau așa tărăgănite, știi, ca nu știu dacă ești la alergat. Una e să alergi în sprint constant, pur și simplu câtă distanță acoperi, știi, cât faci sprintul, și alta e să mai mergi, să te mai oprești, să mai mergi, să te mai oprești. Am și în agenție, când aveam treabă importantă, mergeam dimineața un pic mai devreme și în jumătate de oră rezolvam o grămadă de chestii. Da. Și după aia când începea rumoarea, telefoane, mail-uri. Asta încerc și eu să organizez acum și realizez că, deși e contraintuitiv că pare că faci mai puține, ies mult mai multe. Și am început să fiu mult mai focusat pe niște lucruri și asta fac. Și ce? Folosești Google Calendar sau ce tool-uri folosești? Folosesc foarte mult Google Calendarul, folosesc foarte mult pur și simplu închisul de taburi și dacă zic am de scris lucruri, închid tot mai puțin un tab de notes în care scriu. Airplane mode, la fel, șters notificări, dezactivat notificări, Eu mi-am dezinstalat browserul. Am ajuns atât de rău cu telefonul. Da? Nu mai am nimic, nicio aplicație, nici Instagram, nici Facebook. N-am notificări pe aproape nicio rețea socială, n-am notificări pe Messenger, am notificări pe WhatsApp, că îl folosesc puțin și doar cu câțiva oameni și știu că dacă îmi scrie cineva acolo, de obicei sunt urgențe sau oameni cu care vorbesc rar. Ce altceva? Pe mail-uri am început să-mi scot notificările și e chestia în care eu am reflexul ăsta, nu știu cum să alți oameni. Când văd că vine un mail pe care aș putea să-l rezolv în 2 minute, zic, hai că mi-a 2 minute să-l rezolv, hai să răspund eu la asta. Dar nu e așa, știi, că te deconectează, îți ia încă 5 minute să intri în mindset-ul în care erai înainte, poate între timp persoana îți răspunde și zici, ok, hai să mai dau 5 minute, că mi-a încă 5 să răspund la mesaj. Și brusc ai pierdut niște ore, plus timpul de back and forth și de reset, în loc să te concentrezi pe ce faci. Și mi-au task-uri mai simple. Adică asta fac. De exemplu, îmi propun azi trebuie să stau pe subiectul SEO pentru noi. Super punctual, super nișat. Azi văd cât de multe chestii pot să rezolv pe subiectul SEO. Deleg acolo unde e cazul, dar mă pun la curent. Am call-uri acolo unde e cazul și asta e. Dacă e zona de content, zic, băi, n-avem destule bucăți de content pe subiectul X sau Y, decid. E timpul să le scriu eu, e timpul să dau cuiva, în funcție de asta îmi organizez ziua. Și mai am zile în care pur și simplu, dar asta cred că e foarte specific pentru mine. Eu am realizat, eu gândesc bine atunci când vorbesc. Sunt alți oameni care nu se pot concentra și vor să fie în liniște absolută și sunt ei cu gândurile lor și le iese. Mie nu mi iese asta așa bine. Așa că am zile în care ori îmi pun niște call-uri cu niște oameni și discut cu ei, ori pur și simplu zic că vreau să ies cu cineva, să stau la o cafea, să ne plimbăm, să vorbim 4 ore, că știu că îmi va pune gândurile în mișcare și o să ajung la niște concluzii la care nu pot să ajung singur, pur și simplu. Chiar dacă e vorba despre vreau să vorbesc eu, nu e neapărat că am nevoie de feedback de la cealaltă persoană, ceea ce e un pic egoist, că pare că I'm ranting, dar I am ranting și it helps. Știi? Da, am venit aici, de fapt. Sper să te ajute să scoți niște idei bune. Da. Deci, nu mi se pare că este o rețetă pentru tipar, știi, pentru ce tool-uri folosești sau ce faci. Da, trebuie să-ți găsești... Am încercat multe, îl ascult pe Tim Ferriss, nu știu dacă îl asculți, care are niște invitați foarte mișto all the time, de la inclusiv neuroscientists care îți explică, clar, uite, am încercat chestia asta care la mine nu funcționează. Era un tip,
Andrew Schumann, cred că îl chema, Schumann, ceva de genul ăsta, un doctor care povestea cât de important e ca dimineața să te trezești, iar în momentul în care e soarele afară, să te duci undeva unde ești expus la soare. Andrew Huberman. Huberman, așa, Îl Huberman. urmăresc, da. Și mi s-a părut fascinant aia care povestea, am uitat cum se numește, dar zicea practic că e important să mergi, să fii expus la optic lumină, flow. așa, și să optic flow, și să mergi în Să față. treacă lucruri prin fața ta, da. Am încercat de câteva ori, nu știu cât a fost pur și simplu efect mental și cât a fost chiar biochimie. Funcționa bine, dar n-am putut să mă țin de ea și mi-am găsit alte lucruri. De exemplu, încerc să nu mai pornesc, să nu mai mă uit la telefon primul lucru când mă trezesc și observ că sunt mult mai focusat. Pentru că altfel ce făceam, deschideam ochii, mă duceam spre noptieră, telefonul, scanam notificările, mail, n-am primit mail, cine a dat mail, aoleu, clientul ăla, aoleu, așa. Și exact, e crazy după aia. Am o oră în care nu mă știu pe ce lume sunt și realizez că, nu știu, m-am trezit la 7, la 8, la cât mă trezi și văd că e 11. Și zic, ce s-a întâmplat dimineața asta? Și de-abia, de fapt, atunci îmi încep ziua. Și zic, ok, hai să focus un pic, că altfel doar sting focuri mici în loc să fac ceva concret. Da, Huberman, mi se pare, nu l-am ascultat destul. E foarte, are și podcastul lui. Am văzut, e cam singurul podcast pe care l-ascult. Mi s-a părut și mie promovează foarte mult somnul cel mai important, orice. Mi-e greu că mi se pare foarte tehnic și eu de obicei fac alte chestii, recunosc, când ascult podcasturi. Ori sunt la sală, ori cam trebuie să fie acolo. Nu pot să, pe el nu pot să-l numesc în fundal, că e prea tehnic pentru mine. Știi? Adică nu înțeleg dacă nu l-am ascultat. Da, dar e tare, mi-e place. Da, cum ești cu somnul? Încep să fiu bine. Nu eram, dar încep să mă realizez, deși eram pasăre de noapte cât eram în agenție și mă culcam la 3-4 chestii de genul ăsta, încep să mă culc de vreme, să mă trezesc de vreme și mi-e foarte bine așa. Că m-am culcat și la 10, m-am culcat și la 9 și mă trezesc la 6-7, poate și mai devreme 5 și ceva, sunt super fresh. Deci, cred că am luptat mereu împotriva corpului meu, știi? Că îmi tot ziceam, nu, că pasăre de noapte, știi? Și de fapt cred că nu eram, dar îmi ziceam că mi se părea cool să fii treaz noaptea, știi? Cred că era și chestia aia mai de punk, așa, știi? De stăm noaptea târziu. Și am început să-mi ascult corpul, că e surprisingly easy odată ce... Când sunt obosit mă culc. Cam așa am început să funcționez. Și pare un lux și poate într-o anumită măsură dar merge mult mai bine de când fac chestia asta. Sunt mai odihnit, simt că am mai multă claritate în gânduri, pur și simplu, mă concentrez mai mult și mai ușor. Da. Da, și eu promovez somnul. Dar când ești mai interesat de subiectul ăsta, atunci nu reușești să dormi. Că știi ce trebuie să faci, le faci pe toate. Chiar la un moment dat aveam un Excel în care îmi bifam asta și am avut vreo o săptămână în care am dormit oribil. Și am lăsat-o mai moale, am zis ok, hai să nu fiu chiar atât de... Am un coleg care încearcă acum o chestie, mi-a spus cum se numește, dar am uitat, în care doarme în total vreo 4 ore, dar are niște intervale din astea foarte ciudate. Doarme parcă între 12 dimineața și 3 dimineața, după aia doarme jumătate de oră între 9 și 9 jumate dimineața și după aia încă jumătate de oră între 2 și 2 jumate după amiaza. Și susține că, ok, primele zile au fost horror, dar după aia și că se simte mult mai focusat. Și am mai citit o fel de teorii că există... Din ce știu eu informații despre somn, nu e deloc bine să faci asta. Nici mie nu-mi sună bine. Da, nici mie nu-mi sună bine, dar nu știu destule cât să mă pronunț. Am avut niște perioade în care aveam o aplicație, din nou, spre rușinea mea, uitat cum se numește, dar unde puneai un interval pentru alarma de trezire, spuneai, băi, trebuie să mă trezesc oricând între 7 și 8 și te trezea când erai în light sleep, practic. Funcționa foarte bine. Și mai am niște prieteni... puneai telefonul pe saltea? Da, dar mai am niște prieteni care fac același lucru cu inelul ăla, cu oro. Da. Care la fel au spus că simte că îi trezește când sunt în faze de somn mult mai light și nu sunt cheauni, știi? Că dacă te trezești când ești super adormit. Unii pățesc așa la somn de după masă, dacă dorm în timpul zilei și dorm un pic mai mult și se trezesc mai rău decât erau înainte. Da. Eu funcționez bine la nap-uri. Atâta timp cât nu intri în, cum se numește, deep sleep-ul ăla. Da.
Dacă să nu fii mai mult de o oră, cam așa, maxim o oră. Așa mai pățesc și eu. După aia dorm greu seara. Da, pe asta mai pățesc și eu. Sunt foarte obosit, zic, ok, 7, hai să trag un nap. Ajunge să fie nap de 2 ore, mă trezesc la 9 și sunt... ce se întâmplă? Și după aia nu pot să dorm. Da. Da. Ok. Ce vrei să ne mai spui? Te mai macină ceva? Am realizat că îmi place să vorbesc. Nu. Ce vrei tu? Am descoperit recent chestia asta de plăcerea de a discuta cu oameni care sunt deschiși la tot felul de subiecte. Chiar acum vreau să încerc săptămâna viitoare. Poate dacă ne sincronizăm, vii și tu. Am tot avut discuții cu oameni care spuneau, români, care ziceau, majoritatea sunt antreprenori sau lucrează pe diferite business-uri și au problema asta că simt că nu au oameni cu care să discute despre business, dar fără miză. Adică nu cu scopul de a vinde ceva sau de a se vinde pe ei sau de negociere. Sau chestia aia că, ok, nu pot să mă duc la un competitor să povestesc relaxat cu el sau cu ea, că, nu pot. Dar să discut cu cineva care e într-un business fără nicio legătură cu al meu, căreia nu vreau să iau banii sau să-l conving să bage bani sau care vrea să-mi ia mie banii, ci să învățăm unii de la alții. Și vreau să fac aceste întâlniri relaxate așa la bele în grup de, maxim 8 oameni mă gândesc, care fiecare să discute despre ce chestii am mai făcut și se pare interesante sau, uite, probleme, discutăm tot felul de oameni care ies acum din zona, au fost manager foarte mult timp, pleacă din diferite companii unde au fost manageri și își încep propriul business. Și au multe întrebări legate de fundraising, legate de părți pe care nu le-au făcut. Ei sunt pe marketing, să zicem, și zic, ok, cum fac logistică, cum fac distribuție? Unii își fac produse pe care vor să le listeze în supermarketuri. Cum fac? Care sunt secretele acolo, știi, când vine vorba de merchandising? Că habar n-au. Mi se pare interesant. Și realizez că un filtru foarte bun pentru oamenii care face plăcere să discuți sunt oamenii care sunt curioși să învețe mai multe, dar într-un mod relaxat, știi, nu în modul ăla agresiv de life hacking, biohacking, trebuie mereu să învăț. Nootropice, exact, știi? Which is ok, I get it, dar e un pic Vibe-ul ăsta nu e în New York? Ba da, sunt toți overachiever și toți pe Adderall și așa mai departe. Mi s-a oferit la Adderall în New York de... Doamne. Așa ai încercat? Am încercat în Seul, culmea, nu în New York, de la un american. Foarte weird experiența. Înțeleg adicția și înțeleg de ce sunt... Cu ce ai compara? O cafea? Nu pot să o compar cu nimic. Deci e un focus mental ăsta 100%. Știi când ești in the zone? Când scrii și că ai momentul ăla în care totul curge, nu știu, ori ai muzică, ori n-ai muzică, dar pur și simplu e un flow din ăsta în ce produci. E magic când se întâmplă. E grozav. Ăsta e așa, ești permanent. Deci eu nu o să uit în viața mea, eram într-o excursie cu fondul cu care eram acolo, ne-au dus într-o excursie asta, aveau niște mize guvernamentale și era o trip din asta, hai să arătăm străinilor Coreea. Și ne-au dus în Busan. Iar în Busan e un fel de Constanța al Coreei de Sud și ne-au dus la cimitirul UN, pentru că a avut să loc un conflict cu Coreea de Nord acolo, de războiul corean și au murit multe trupe UN și era cimitirul acolo. Și tipul respectiv tocmai ne dădeam jos din autobuzul care ne-a dus acolo și mă întreabă, uite, dacă vrei, by the way, zic, ok, hai, why not? Atât de mult focus mi-a dat pastila aia, încât m-am întors la autobuz ca să-mi iau laptopul și m-am dus undeva în cimitirul ăla, pe o bancă și am lucrat 1 oră și jumătate, cât așa a făcut tura. Pentru că eram pur și simplu, aveam 1000 de chestii care se întâmplau și trebuia să mi le scot din cap, super eficient de altfel. Am fost atât de down însă după aia, adică eram atât de moleșit și... Adică după aia, după câteva ore sau... După câteva ore, da. Probabil că dacă e constant, ești mereu în zona aia... Și probabil să nu-ți dea același efect dacă e constant. S-ar putea să nu mai fie la fel de eficient, da, și 2, cred că dacă te oprești din luat, ești zombie, da, adică îmi amintesc că n-am putut să mă concentrez, eram pur și simplu nu aveam niciun chef de muncă, niciun chef de nimic, vreo jumătate de zi după aia. Așa că e scary, adică... De asta se iau de la farmacie, îți trebuie rețeta? Îți trebuie rețeta, da. Teoretic se dă pentru ADD,
Practic îl iau ca performance enhancing drug toți studenții, se zice că la Stanford la toate Ivy League universities le găsești la dozator, între ghilimele, adică toată lumea îți dă, nu știu să zic. Și apparently dacă nu ai ADD și iei foarte mult, o să-ți dea ADD. Și nu vrei să ajungi acolo. Da. Complicat și cu orice și cu nootropin din ăsta. Drogurile. Da, și cu drogurile, e complicat. Da. Complicat. Da, bine, zi-ne atunci pe unde te găsește lumea. Pe internet, după numele meu, de obicei. Pe newsletterul tău Lateral Thinking. Pe newsletterul meu, am un newsletter. Și cum ai și site? Cum ajunge lumea E de Substack, e lateralthinking.substack.com. Da. Dacă caută numele meu, Matei Psata, de obicei sunt... În continuare sunt am înscris de la DOR, că a apărut un newsletter DOR. Pe care îl citesc zilnic, e foarte mișto. Concentrat, nu? Concentrat, da. Da, așa, foarte bun. Și m-am înscris la ăsta, nu știam că ești tu sau că e românesc. Și după aia văd Matei Psata, ok, el știu pe băiatul ăsta. Da. Acum câteva zile mi-au dublat abonații, că evident, DOR e DOR. Da, aveam vreo 700, cred, când a apărut, acum sunt pe la 1200. Deci... Îți pune și un pic de responsabilitate pe umeri. Da, când am văzut că nu înțelegeam de unde vin foarte mulți oameni, m-am gândit că s-a întâmplat ceva, că cineva l-a menționat și mi-a spus cineva, băi, vezi că ai apărut în 2 și am zis, fac, acum nu mai pot să renunț, cel puțin câteva luni trebuie să mă mai țin de el, că nu pot să zic că am apărut în 2 și după aia am renunțat. Și pe Cristina Chipuriciu mai urmăresc, ea trimite săptămânal vinerea. Da, scrie foarte, nu mai urmăream la un moment dat, pur și simplu s-au adunat prea multe. Da. Pe așa pățesc și eu, că tot mă înscriu la multe și încep să-mi intre în inbox, ok, nu mai vreau asta, îl șterg. Da. Și cred că pur și simplu, uite, o chestie pe care o regret așa, apropo de nimic, că ea avea cu SEO Library la un moment dat. Da, nu știu dacă încă mai fac asta. Da, nici eu nu mai știu, dar la un moment dat făcea asta și mi se părea foarte interesant. Un regret pe care l-am apropo de timp și apropo de supra-solicitare, supra-doză de informații, nu mai apuc să citesc atât de mult și nu mai apuc să citesc cărți. Adică nu mă consum enorm de multă informație, dar nu mai apuc sau nu mai fac timp, că nu apuc. Nu mai prioritizez pauza totală și citit cărți format fizic, electronic, nu contează, dar long form content, știi? Pentru și eu mă tot chinui să simt că vine prea încet informația, știi? Realizez că aș putea mult mai repede să... Și nu merge dacă ai să citești jumătate de oră dintr-o carte, parcă nu se leagă, trebuie să stai un pic mai mult pe ea. Teoretic ar fi mai bine decât nimic. Ar fi mai bine, da. Da, le-am folosit un pic când nu puteam să adorm și am realizat că funcționa. Tocmai pentru că mă liniștea, știi, eram în priță cu telefon, cu notificări peste notificări și puneam pe Airplane seara și stăteam 20 de minute și citeam. Telefon? Nu, carte fizică. Și stăteam 20 de minute și citeam și funcționa. Aparent, apropo de somn, bănesc că știi și tu asta, nu e bine să te uiți la diferite ecrane cu vreo oră înainte să te culci, dacă poți să eviți. Da. Asta cu lumină albastră. Eu mi-am luat Kindle Oasis, că e singurul care are lumină galbenă. Oricum nu prea citesc, dar mi l-am luat. E și cel mai scump, că îmi plăcea cu are, nu știu pe asta. Probabil știu dacă îl văd. Cam aceeași dimensiune, poți să-l bagi și în apă. Chipurile. Okay. N-am încercat, îți dai seama că nu-ți vine să încerci. Citești în jacuzzi. Da. Bine. Și pe Twitter, stai pe Twitter. Am început... Oare de ce n-a prins la noi Twitter-ul? Cred că în America a prins foarte mult și pentru că erau multe celebrități și în continuare, uite, eu de exemplu singurul motiv în care stau pe Twitter și nu postez des, deloc, mai dau retweet-uri mai degrabă, este pentru că sunt oameni care mă interesează acolo și eu mai degrabă îl folosesc ca să mă bag în seamă, ca să fiu sincer. Și a funcționat bine, adică chiar am avut niște discuții foarte interesante pornite de acolo. Dar în România n-ai oamenii ăștia, adică ajungi și altfel la ei. Da. Nu poți să zici că ai, nu știu, cine știe ce celebritate pe care o găsești doar pe Twitter sau care îți răspunde pe Twitter, știi? Că uite, mi-amintesc că... uite, altă chestie, mi-amintesc să zic asta. Am răspuns la un moment dat la un tweet de-al lui Mark Hamill, mi se pare, care e tipul care le joacă pe Luke Skywalker.
Așa. Și mi-a dat și like și mi-a și răspuns. Și uite, sunt foarte mândru de asta. Am și eu chichițele mele. Da. Eu de-aia stau pe Twitter, acum realizez, știi? Pentru că, odată, celebrități care îmi plac din lumea asta, dar investitori, potențial parteneri de business, sunt activi acolo și pe LinkedIn o să răspundă că e spam, Facebook și Instagram sunt prea personale, rămâne Twitter-ul care e singurul mod de engagement mai profesional, să zicem. Nu știu dacă, parcă tu mi-ai recomandat Mandalorian. Băi, ce-mi place, da. Nu te-ai uitat, nu? Nu. Trecuți. Da. E pe Prime, nu? Apare, nu e pe Disney Plus. Pe Disney și încă nu-l putem vedea. Da. Apare chiar astăzi, nu știu dacă ești into animes at all, dar apare Star Wars varianta anime, chiar azi. Ok. Da. Ce a făcut Disney cu universul e foarte tare și la nivel de produs, adică au scos mai mulți bani din Star Wars decât a scos toată franciza până acum. Chiar știu să diversifice și să facă merchandising. Da. Să fie interesant ce se întâmplă. Sunt curios și cu Dune acum care trebuie să apară. Să vedem. Da. Bine, mulțumesc tare mult că ai revenit. Eu mulțumesc că m-ai rechemat. Și când te mai prim prin țară, mai vorbim. Și viceversa. Dacă... N-am niciun cadou acum, n-am nici cană, nici nimic. Ți-am dat cană atunci? Am primit-o, da. Mai folosește-o pe aia până la următoarea. Mersi tare mult. Eu mersi.